învățat oamenii cum se face acest vision board, care de fapt este o transpunere a dorințelor noastre în Plan cum să material, spunem, să în plan material, da. Da. Cum facem? În primul rând, trebuie să avem obiective foarte clare. Trebuie să ne știm foarte bine intențiile. Practic, acesta este primul pas în procesul de manifestare, de a ne aduce gândurile, dorințele și intențiile în realitate. Cum facem să trecem puțin de setup-ul ăsta mental? Prima greșeală pe care o fac oamenii când încearcă să manifeste, să spunem așa, este faptul că nu țin cont de ceea ce simt atunci când își setează o intenție, de credințele limitative din spate, pentru că dacă te oprești un pic și faci un mic exercițiu de introspecție și încerci să te vizualizezi în acea postură și te întrebi ce mă oprește, ce mă împiedică. Cum funcționează legea atracției? Și legea atracției afirmă că noi, practic la nivel energetic, atragem ceea ce suntem. Deci atragem din univers către noi fix ceea ce suntem. Pe ideea, dacă tu simți că meriți abundență divină, de exemplu, care este dreptul nostru, al tuturor, și dacă nu ai blocaje și simți cu adevărat acest lucru, vei atrage această abundență. Dacă în sufletul tău e recunoștință, iubire necondiționată și frumos, tu vei atrage toate aceste lucruri către tine și noi motive de recunoștință vor veni către tine. Practic, legea atracției este fundamentul pe care se bazează manifestarea, este principiul de bază. Bun venit la un nou episod din podcastul cu Ela la Doctor. Astăzi discutăm despre un subiect fascinant și puternic, manifestarea. Alături de noi este Andreea Ionescu, terapeut specializat în Theta Healing și Gong, care ne va ajuta să înțelegem cum putem transforma dorințele noastre în realitate. Vom explora pașii cheie ai manifestării, greșelile comune și cum ne putem alinia mintea, emoțiile și acțiunile pentru a atrage ceea ce ne dorim. Bună, Andreea! Bună, Ela! Mă bucur să te revăd. Și eu, de asemenea, mulțumesc pentru invitație. Am văzut că ai avut acum puțin timp un eveniment despre Vision Board, în care ai învățat oamenii cum se face acest Vision Board, care de fapt este o transpunere a dorințelor noastre în în plan material, da. Cum facem? Cum facem? Păi, cred că în primul rând trebuie să avem obiective foarte clare. Trebuie să ne știm foarte bine intențiile. Practic, acesta este primul pas în procesul de manifestare, de a ne aduce gândurile, dorințele și intențiile în realitate. Da, știi că noi de obicei suntem așa, mai pragmatici și spunem, îmi doresc, nu știu, să mă mut în America. Îți dau un exemplu la întâmplare. Dar eu n-am pe nimeni în America, nu știu, pe nimeni acolo, de ce nu reușesc? Cum facem să trecem puțin de setup-ul ăsta mental? În primul rând, prima greșeală pe care o fac oamenii când încearcă să manifeste, să spunem așa, este faptul că nu țin cont de ceea ce simt atunci când își setează o intenție, de credințele limitative din spate, pentru că dacă te oprești un pic și faci un mic exercițiu de introspecție și încerci să te vizualizezi în acea postură și te întrebi ce mă oprește, ce mă împiedică. Exact cum ai spus tu, dar nu cunosc pe nimeni acolo, dar nu am viza, dar nu știu ce. Îți vei da seama că sunt niște pași concreți pe care tu trebuie să-i duci la îndeplinire într-o formă sau alta, pentru că, într-adevăr, tu îți dai voie să pui această dorință în univers, iar universul va crea alături de tine, dar și tu trebuie să faci anumiți pași în această direcție. Să faci și tu niște acțiuni. Exact. Aha, ok. Deci nu așteptăm să ne pice din cer, așa cum poate mulți dintre noi au impresia, ci facem niște pași către acel vis al nostru. Corect. Și însoțim acești pași de o energie pozitivă, de o gândire pozitivă, de recunoștință, de tot ceea ce ne crește vibrația. Hai să o luăm așa, pas cu pas și să vedem, mie îmi place să-mi fac, nu fac chiar vision board, așa cum este el ca la carte, să arate frumos, însă îmi fac o listă a mea în care îmi pun dorințele pentru anul care vine. Mă sfătuiești să trec și pe 2025 ce n-am reușit să îndeplinesc pe 2024 sau să le las acolo, poate nu e timpul lor?
Dacă în continuare simți că ai aceste intenții și aceste gânduri și aceste dorințe, într-adevăr, poate n-a fost acum timpul lor, poate altele au fost prioritățile. Dar dacă tu încă te simți conectată la acea energie și îți dorești în continuare aceste lucruri, da, te sfătuiesc să le scrii în continuare. Și atunci, uite, eu chiar nu mi-am făcut până acum niciun vision board, asta pentru că aveam lista mea cu dorințe, uneori o mai pierdeam, uneori o mai, nu știu, uitam de ea. Cumva acest vision board ne ajută să ne vedem dorințele în fiecare zi și să acționăm pentru ele? Da, ar fi de preferat ca acest vision board, odată ce l-ai realizat, să-l pui într-un loc în care să-l vezi, să fie unul dintre ultimele lucruri pe care le vezi seara înainte de culcare și primul lucru pe care îl vezi dimineața la trezire. Pentru că acestea sunt momentele în care creierul nostru funcționează în unde teta. Ești în starea teta, câteva minute înainte să adormi și câteva minute după ce te-ai trezit. Știi că este sentimentul acela între somn și realitate. Atunci funcționăm în starea teta și, practic, atunci creierul este ca un burete și absorbe toată informația care vine către el și se creează noi rețele neuronale către ceea ce ți dorești tu, către materializarea dorințelor. Nu înțeleg. Cum adică rețele neuronale către ceea ce ne dorim? Ce vrei să spui prin asta? Adică, în fiecare zi, în fiecare seară, dacă tu vizualizezi acel lucru, de exemplu, ți-ai pus pe vision board tot, ți l-ai selectat frumos, fiecare arie a vieții tale, ai acolo o casă în prim plan, să spunem, dacă tu vezi în fiecare zi acea casă, creierul tău se programează și se formează sinapse și noi rețele care duc în direcția asta. Este ca și cum ai face un exercițiu de repetiție, să spun așa. Bun, și cum pot ajunge să cumpăr casa? Totul este numai în mintea mea. Cum am spus, tu ți-ai setat dorința în univers, ai aruncat-o acolo, să spunem, și trebuie să faci și acei pași de care vorbeam mai devreme, însoțiți de gândire pozitive, de afirmații, de ce mai simți tu să faci în fiecare zi, exerciții, nu știu, cum ar fi acea listuță despre care vorbeai tu, sau o mică meditație de vizualizare a proiectului respectiv a casei. Un mic exercițiu de recunoștință, cumva încerci să te transpui în postura respectivă, ca și cum tu ai avea deja acea casă și să simți în cele mai mici detalii cum ești în momentul acela, cum arată casa respectivă, cum te simți tu, cum sunt persoanele din jurul tău, cum se comportă, care este atmosfera. Să mergi acolo până în cele mai mici detalii. Universul are un mod foarte funny de a aborda toate lucrurile și de aceea în procesul ăsta de manifestare trebuie să fii foarte specific, pentru că altfel e posibil să ai surprize. Adică, la ce te referi? Adică, nu știu, să dau un exemplu concret acum, dar este ideea aceea că mergi cât poți tu de mult, în cele mai mici detalii. Hai să luăm ceva funny. Prima chestie care mi-a venit acum în minte. Îți imaginezi tu casa visurilor tale, e minunată, e nu știu ce, e așa, dar ceva nu funcționează, nu știu, sau nu se poate construi pe terenul respectiv ceva ce ți-ai dorit tu, de exemplu o pivniță. Trebuie să te duci până în cele mai mici detalii, să te gândești la cele mai mici chestii care ar putea să intervină. Uite, o să-ți povestesc ceva, n-am prea povestit, poate doar prietenii mei foarte apropiați știu. Într-o perioadă, uite, acum îmi dau seama că ar trebui să reiau acest obicei. Aveam două povești create în mintea mea, dar pe care nu le făceam pentru a manifesta ceva, ci le dădeam play seara înainte de culcare pentru a mă relaxa și a putea dormi mai bine. Dar erau niște povești pe care eu mi le-am imaginat și niște, cum să le spun eu, niște situații pe care mi le-aș fi dorit sau niște situații în care mi-ar fi plăcut să trăiesc. Și în seara, în funcție de starea mea, alegeam povestea 1 sau povestea 2. Vreau să spun că mai devreme sau mai târziu acele povești au devenit realitate. Dar știi, n-am stat niciodată să mă gândesc oare cum s-a întâmplat și nici nu știu dacă chiar am acționat foarte mult în sensul acela. Da, practic tu ai făcut exact ce discutam mai devreme. Tu ți-ai programat creierul și s-au format acele noi sinapse și acele noi rețele care te-au condus în această direcție. Tu nu ți-ai pus neapărat dorința concretă, dar pentru că îți plăcea și energetic erai acolo conectată la acele povești frumoase, ai ajuns să le transpui în realitate.
Foarte frumos, foarte drăguț. Deci este Frumos. și asta... Felicitări, iată! A fost, ai manifestat fără ca măcar să-ți dai seama. Da, eu voiam doar să mă relaxez și să adorm mai repede și mai ușor. Un exemplu foarte simplu de manifestare este atunci când te gândești la cineva, la o anumită persoană Și te sună imediat. te sună. Da, e cel mai simplu. Dar cum funcționează asta? Cum funcționează legea atracției? Și legea atracției afirmă că noi, practic la nivel energetic, atragem ceea ce suntem. Deci atragem din univers către noi fix ceea ce suntem. Pe ideea, dacă tu simți că meriți abundență divină, de exemplu, care este dreptul nostru, al tuturor, și dacă nu ai blocaje și simți cu adevărat acest lucru, vei atrage această abundență. Dacă în sufletul tău e recunoștință, iubire necondiționată și frumos, tu vei atrage toate aceste lucruri către tine și noi motive de recunoștință vor veni către tine. Practic, legea atracției este fundamentul pe care se bazează manifestarea, este principiul de bază. Bun, haide, ne înveți să facem un vision board, așa ca la carte. Ce trebuie să faci? Care e primul pas? Primul pas este să iei un cartonaș frumos sau un bloc de desen. Eu am avut la evenimentul meu mai multe variante pentru oameni. Le-am luat cartoane, blocuri de desen sau canvasuri de diferite dimensiuni. Da. Și fiecare a făcut cum a simțit. Apoi îți împarți, ca să zic așa, vision board-ul în toate domeniile vieții tale în care tu îți dorești să manifesti. Profesional, personal, relații, sănătate. Sănătate. Exact. Da, și îl împarți. Nu trebuie neapărat să fie, gata, zona asta e pentru sănătate strict, zona asta, dar mental tu să știi că le ai pe toate acoperite. Să pui pe vision board câte ceva, o imagine care să reprezinte fiecare dintre domeniile în care tu vrei să acționezi. Cum faci aceste imagini? Imaginile, fie îți descarci tu poze care să fie cât mai specifice. Mie îmi place foarte mult treaba asta. Mai este și varianta în care tăiem din reviste, da, tot felul de imagini cu care rezonăm și mi se pare foarte funny că la evenimentele astea de vision board, eu le spun întotdeauna oamenilor, păi tăiați de acolo ce simțiți că rezonați. Dacă ai dat pagina la revistă și vezi o chestie care te atrage, te simți să te duci către ea, ia-o și pune acolo pe vision board, chiar dacă în momentul ăsta nu se justifică neapărat, nu știi de ce te-a atras. Și, într-adevăr, au surpriza că vor merge în direcția respectivă. Deci, e foarte faină chestia asta. Pe lângă ceea ce îți dorești tu foarte specific, dacă pur și simplu ceva vine către tine, lasă-l să vină. Dă-i voie să vină pentru că nu întâmplător a venit. Și totodată le mai spun să își păstreze loc liber, dacă vor și dacă simt, în timp ce îl creează, să mai poată pune acasă poze, imagini sau ce mai au prin telefon, prin calculator, să și le descarce ulterior și să le printeze, să completeze vision board-ul. Și gata, am făcut vision board-ul? Îl punem undeva să-l vedem și atâta? Îl punem undeva să-l vedem, dar, cum spuneam, contează foarte mult să te reconectezi la energia aceea, la ce ai simțit tu atunci. Și eu totodată am descoperit, lucrând în sesiunile mele de Theta, am descoperit cu clienții că de multe ori când făceam o manifestare în Theta, le era greu, într-o formă sau alta, să se vizualizeze în acea situație și să poată să simtă bucuria de a avea casa respectivă, o mașină nouă, un job nou și așa mai departe. Prin urmare, am ajuns să îndrum în momentul în care făceam acest exercițiu de vizualizare, către un moment din viața lor în care s-au simțit învingători, în care s-au simțit foarte bucuroși, în care au simțit bucuria aceea autentică, pură, supremă, știi? Și să se conecteze la acea energie în momentul în care fac acest exercițiu de vizualizare. Ce frumos! Și e mult mai ușor, știi, să-ți aduci aminte de un sentiment și să te transpui din nou în el, decât să te vizualizezi într-o postură în care poate nu ai fost niciodată. Întrebăm și cum se poate materializa acel vision board? În ce sens? Adică cum pot să ajung acolo? Cum pot să am casa respectivă? Cum pot să mi se îndeplinească dorința? Bun, păi, cum spuneam și mai devreme, este important obiectivul, l-am setat, vrem acea casă. Am pus intenția în univers dintr-o dorință pură, curată, din recunoștință, din iubire,
Iar apoi trebuie să ne gândim concret ce putem să facem și noi în această direcție. Adică nu pur și simplu, gata, ai făcut asta, te-ai detașat și la revedere, nu mai e treaba ta deloc. Detașarea în acest proces este importantă, dar înseamnă că, într-un fel, lași loc și universului să se manifeste, dar asta nu înseamnă că după aceea, gata, tu ai lăsat vision board-ul acolo, te-ai spălat pe mâini, stai pe un fotoliu și aștepți să pice. Trebuie să faci și tu niște pași concreți în direcția respectivă, în fiecare zi. Ok. Ce trebuie să facem în fiecare zi? Depinde de intenția pe care ai setat-o. Nu, eu mă refeream la meditație, trebuie să, știi, să-l vedem acolo, să ni-l amintim, să lucruri de genul acesta. Da, tocmai de asta spuneam că e bine să îl pui undeva unde să-l vezi mereu și iarăși dimineața, după acele câteva minute în care te-ai trezit și ești în starea teta și vizualizezi acel vision board cu casa, poți să faci, cum spuneam, și un mic exercițiu de meditație în care tu să te conectezi la acea energie pe care ai pus-o în vision board, la acea energie pe care la care ți-am spus să te întorci și să te conectezi, să te duci un pic acolo. Ai spus să vorbim puțin despre recunoștință, să începem cu recunoștința atunci când facem un vision board. Ce înseamnă să încep cu recunoștința? Să fii recunoscător pentru? Să fii recunoscător pentru toate binecuvântările din viața ta, pentru tot ceea ce ți se întâmplă minunat, pentru toate lucrurile bune, chiar și lucrurile mici de zi cu zi pe care de foarte multe ori avem tendința să le trecem cu vederea. Recunoștința este cheia și nu numai în procesul de manifestare. Din punctul meu de vedere, recunoștința este cheia pentru o viață cu adevărat fericită. Pentru că în fiecare zi facem alegeri și fiecare zi este o alegere către fericire. Și fericirea în sine începe cu recunoștința. Cu cât ești recunoscător pentru toate lucrurile faine care vin către tine, cu atât universul îți va trimite din ce în ce mai multe, pentru care să te bucuri și să fii recunoscător. Universul îți va trimite din ce în ce mai multe pentru care să te bucuri și să fii recunoscător. Ce frumos sună! Sună așa ca într-o poveste, nu? Nu știu, pentru cei care nu cred, e o poveste? Sau trebuie să vii puțin așa, chiar să crezi în partea asta spirituală și să fii avut tangențe înainte cu ea? Contează și acest lucru, dar bineînțeles că vin foarte multe persoane sceptice care sunt, ce naiba e prostia asta, ce manifestare, ce nu știu ce. Ei bine, credința și partea asta de recunoștință, cum am spus, este fundamentală în sensul în care tu trebuie să crezi că meriți. Asta e toată chestia. Deci tu trebuie să fii foarte convins că meriți tot ceea ce vine către tine, pentru că altfel blochezi întregul proces. Și cred că aici e foarte mult de lucrat, nu? Exact. La partea asta de a crede că meriți. Da. Pentru că noi suntem un popor care nu credem că merităm, nu? Hai să încercăm să schimbăm asta. Cum o schimbăm? Credințele limitative sunt, să spun așa, terenul de joacă al tehnicii Theta Healing. Pentru că pe credințe limitative se bazează tehnica și tot ceea ce lucrăm. Adică în Theta, uite, există o ședință specială de manifestare în care tu poți să vii la mine și să-mi spui, băi Andreea, vreau casa aia, vreau nu știu ce. Ok, și o să zic, bine, hai să vedem care sunt blocajele din spate. Te rog să te imaginezi în postura respectivă și să-mi spui cum te simți, ce persoane sunt lângă tine, cum se comportă persoanele respective. Poate, nu știu, dau un exemplu, un frate care ar fi gelos dacă tu ai avea casa respectivă. Da, și așa mai departe. Sau poate tu în copilărie ai simțit că nu meriți anumite lucruri, știi? S-a mers pe ideea aia care este foarte des întâlnită la noi, că trebuie să fii foarte bun ca să meriți atenția părinților tăi, afecțiunea părinților tăi și așa mai departe. Ideea aia de competiție. Foarte frumos. Eu mi-am trecut aici pentru că vreau să fac această ședință de manifestare. Este o singură ședință sau cum? Ședința de manifestare în sine, da, o putem face o singură dată, dar credințele limitative depinde ce iese. Deci credințele se pot lucra într-o ședință sau în mai multe. Pentru că este de curățat, la nivel energetic, energia trebuie să se așeze și noi trebuie să ajungem practic la credința fundamentală, la credința rădăcină, aceea de bază care le alimentează pe toate, pentru că în general
e ca un complex de gene, știi, care Mhm. acționează între ele. Niciodată nu e una singură care să fie implicată într-o anumită afecțiune. Sunt mai multe. Așa și cu credințele limitative. Sunt acolo, una peste alta și noi trebuie să le desfacem ca pe niște foi de ceapă și să ajungem la credința de bază. Mi-ai aruncat acum mingea la fileu și trebuie să te întreb, pentru că înainte mi-ai spus că tu, de fapt, la bază ești genetician, adică tu lucrezi cu gena 1, gena 2, ceva concret, ceva palpabil. Cum ai ajuns să crezi în partea aceasta spirituală și să lucrezi cu ea? Procesul acesta al meu a început în urmă cu vreo 11 ani și cum se întâmplă de cele mai multe ori, bineînțeles, în urma unui incident neplăcut. Am avut un accident de mașină în care am crezut că gata, game over și am fost foarte, foarte șocată atunci. A fost greu de depășit acel moment. Și ăsta a fost primul pas pentru mine, pentru că observam că nu reușesc să ies singură din acea stare, dar pe de altă parte nici nu simțeam să mă orientez către cei din jurul meu, cumva mă izolasem un pic. A fost o lună de zile foarte dificilă și pentru mine și pentru soțul meu. El încerca să mă ajute și eu practic fugeam de el, simțeam nevoia să mă izolez și în această izolare a mea am descoperit NLP, yoga, meditații, exerciții de respirație și așa mai departe. Și ăla a fost punctul zero. De acolo, sky is the limit. Și, nu știu, cumva, eu tot timpul am fost, să spun așa, psihologul în grupul meu de prieteni. Tot timpul simțeau să vină la mine, să ceară sfaturi, să mă întrebe, să îi ajut, să-i... Și am simțit că trebuie să fac un pas mai mult în direcția asta, adică și pentru mine să pot să mă ajut într-un mod cât mai eficient și pentru cei din jurul meu. Și așa am ajuns terapeut Theta, Gong Master. Ce înseamnă gong? Ce este această terapie cu gong? Terapia cu gong nu este numai cu gonguri, se realizează și cu boluri tibetane și cu multe alte instrumente și, practic, principiul care stă la bază nu este sunetul. Sunetul este ceva adiacent și este partea aceea frumoasă pe care noi o auzim și de care ne bucurăm. Principiul de bază este vibrația, pentru că, în esență, totul este vibrație și noi, la bază, suntem vibrație. Și terapia prin vibrație, exact asta ne ajută să facem, să ne aliniem vibrația, să o ridicăm, să o aducem la un nivel din care putem manifesta cât mai ușor și cât mai frumos. Hai să vorbim puțin și despre cei sau cele care manifestă un bebeluș, pentru că iar mi-a plăcut foarte mult ce mi-ai spus, că tu ești genetician la o clinică de FIV, nu? Nu, dar analizele care vin către noi sunt în mod special trimise de către medicii de la clinicile de FIV. Bun, cum poți tu, ca odată genetician, acolo vezi genele, și odată specialist Theta Healing, cum ai îmbina cele două lucruri? De ce crezi tu că o femeie nu reușește să aibă un copil? Depinde de foarte multe aspecte aici. Adică, uite, mi s-a întâmplat, de exemplu, în sesiuni de Theta și pentru că știau clientele și de background-ul meu, să-mi spună, păi uite, am încercat aia, le-am făcut pe toate, clinic sunt sănătoasă, e totul ok, soțul meu e în regulă și totuși nu reușesc să rămân însărcinată. Ok, acolo era clar că fie sunt niște convingeri limitative din spate. La multe dintre ele am descoperit exact chestia asta de nu merit. Deci ea ajunsese într-un anumit punct, dar undeva acolo ceva se rupea, pentru că în ea era convingerea asta foarte adânc înrădăcinată că nu merită să fie fericită. Sau pur și simplu se atașaseră atât de mult de rezultat. Și asta este una dintre greșelile în manifestare, să spunem, atașarea de rezultat. Când ajungi să ții cu dinții de o anumită chestie, practic tu atunci nici nu faci ceva concret în direcția respectivă, dar blochezi și energia Universului. Universul nu mai poate să intervină, să lucreze pentru tine dacă tu ești numai acolo, te gândești non-stop numai la chestia asta, nu mai contează nimic altceva, hai ziua pe calendar, bărbate, treci la treabă, știi? Automat nu poți să mai ajungi în punctul respectiv pentru că tu blochezi cu energia ta. Ce faci în acele situații? Ce faci în acele situații? Theta Healing.
Theta Healing pentru că ajungem iarăși la convingerile limitative. Scoatem, eliberăm, curățăm tot ce este acolo și lăsăm spațiul liber. Pentru ce va urma să fie. Exact. Știi că foarte mulți la miezul nopții, că mai avem puțin și trecem în 2025, își pun o dorință. Ne punem dorințe palpabile, ne punem dorințe, nu știu, așa, tot ce ne trece prin cap, sau cum e bine să ne punem aceste dorințe? E bine să ne punem aceste dorințe asumat, din punctul meu de vedere. Adică să nu fie ceva fairy tale de domeniul științifico-fantasticului și care este clar că nu se va realiza. Adică totul este posibil într-adevăr, dar normal că există niște limite. Nu putem să ne imaginăm acum, eu știu ce, floricica a venit din univers. Știi? Adică totul trebuie să fie să rămânem cu picioarele pe pământ. Să rămânem cu picioarele pe pământ, pentru că asta este tendința foarte des întâlnită în zona asta de spiritualitate, să ajungi să plutești acolo numai pe niște norișori roz și pufoși și să uităm că de fapt trăim aici în 3D, în spațiul fizic și de aici manifestăm și aici ne trăim existența. Ai povești frumoase? Povești în urma frumoase. acestor vision board-uri. Am. Uite, chiar acum la ultimul eveniment a venit o clientă care a fost și anul trecut la Vision Board și a venit cu Vision Board-ul de anul trecut. Asta apropo de ce mă întrebai tu mai devreme cu dorințele care nu s-au împlinit, să le treci mai departe. Ea a venit, a desfăcut frumos cele câteva chestii care i-au rămas și le-a lipit pe noul Vision Board și era atât de încântată la final, încât mi-a cerut ea, fă-mi o poză, te rog, și trimite-mi eu cu Vision Board-ul. Povești sunt multe, asta a fost cea mai recentă. Care să te impresioneze? Care să mă impresioneze și tot așa destul de recent, dar nu este legat de Vision Board, este legat de una dintre ședințele de Theta. La Theta Healing cel mai mult lucrez cu femei. Sunt puțini bărbați care sunt suficient de deschiși încât să vină la astfel de terapii. Și tocmai de aceea mi-a rămas în minte, nu mai știu, cred că eram prin octombrie, și a venit un domn care nu mai era mulțumit de jobul lui de niciun fel. Și își dorea foarte tare un job nou. El a venit prin soția lui care lucrează cu mine de ceva timp și a zis, băi, du-te și încearcă o ședință, vezi despre ce e vorba. Și tot stăpând noi în tehnica Theta, am ajuns la concluzia că el avea convingerea că dacă țintește undeva mai sus, va fi o persoană rea, pentru că cumva simțea că, nu știu, calcă peste alții, știi? Și avea convingerea asta din copilărie. Am scos, am eliberat, am curățat. Vreo lună de zile mai târziu mi-a spus că și-a schimbat jobul și nu numai asta, dar nici măcar nu a trebuit să aplice. A fost o chestie total random. Era la o întâlnire și a venit un domn, un partener al unui prieten de-ai lui și a făcut această propunere. Din vorbă în vorbă au intrat în discuție un pic mai adânc și a făcut o nouă propunere de job. Acum omul e foarte mulțumit, nici măcar n-a trebuit să mai facă nimic. Există această idee că, știi, se întâmplă atunci când te aștepți mai puțin, nu? Atunci când nu te aștepți, sau cum e asta? Da, exact, uite, asta spuneam mai devreme legat de faptul că universul are căile lui foarte amuzante de a face lucrurile. Se întâmplă uneori exact când nu te aștepți, el practic a lucrat atunci, a făcut partea lui, deci eliberând, venind la acea ședință de Theta Healing și eliberând acea credință, el a făcut partea lui, după care a făcut exact pașii care trebuie, ca la carte. S-a detașat și a lăsat universul să lucreze. Cum ne raportăm la dorințele care nu ni se îndeplinesc? Dorințele care nu se îndeplinesc, trebuie să vedem ce este acolo în spate. De ce nu s-au îndeplinit? Și iarăși ajungem în bucla convingerilor limitative. Poate este ceva acolo care nu ne permite la nivel energetic. Și pornind de la dorința respectivă, începem tot la fel și săpăm. E un exercițiu pe care poți să-l faci și tu singur acasă până la un anumit punct. E pur și simplu un exercițiu de introspecție. Băi, mi-am dorit
chestia X. De ce nu s-a îndeplinit? Păi, hai să vedem ce am făcut eu concret în direcția asta. Și ajungi să-ți dai seama, păi n-am făcut nimic, doar am zis că vreau și atât. Și atât. Da, și contează foarte mult și acel vreau, cum îl spui, pentru că este foarte important să nu manifesti dintr-un spațiu de lipsă. Dacă tu spui vreau bani, în primul rând nu ești specific. Trebuie o anumită sumă să spui. O anumită sumă concretă. Și doi, când spui vreau bani, automat în spate se simte deja lipsa. Știi, înțelegi ce spun? Nu prea înțeleg. Că dacă zic vreau o casă, nu e tot lipsă? Nu, pentru că tu poate mai ai încă 5 pe lângă și mai vrei încă una. Poate n-am deloc. Știi? Poate n-ai deloc, dar contează foarte mult felul în care te exprimi atunci când ceri ceva. Trebuie să fie din sentimentul acela că deja l-ai obținut. Exact ce spuneam mai devreme, tu trebuie să te imaginezi acolo, trebuie să te vezi acolo și trebuie să simți că deja este a ta acea casă. Ok. Deci nu trebuie să manifesti din lipsă, ci din abundență. Aici este greșeala numărul 1, ca să spun așa, pentru că toată lumea are tendința asta. Băi, vreau o casă, vreau bani, vreau... Asta în spate se vede lipsa și niciodată din lipsă nu ai cum să manifesti. Nu ai cum să aduci în planul fizic acea dorință ta. Deci dacă ai bani, vrei și mai mulți bani? Vezi? Nu mai e din lipsă. Da, dar dacă ai bani și vrei și mai mulți bani, tu o să știi clar de ce vrei banii ăia. Pentru că, nu știu, vrei o casă nouă, vrei să investești într-un nou proiect. Tu știi foarte clar atunci pentru ce vrei banii ăia. Adică niciodată, cred eu și din persoanele cu care am lucrat și așa, o persoană care deja are foarte mulți bani nu o să zică vreau și mai mulți bani. Că ce? Că așa vreau eu. Nu, persoana respectivă știe deja foarte clar ce ar vrea să facă cu banii respectivi. Putem să manifestăm și lucruri care nu sunt tangibile, cum ar fi sănătate sau, nu știu, înțelegere cu cei dragi? Bineînțeles, sigur că da. Aici ține iarăși de legea atracției și de ceea ce aducem noi în univers, ca să spunem așa, și de vibrația noastră. Cu cât tu lucrezi mai mult cu tine, să fii cea mai bună versiune a ta, ca să spun așa, atât pentru tine cât automat și pentru cei din jurul tău, prin exerciții și prin mici meditații, să spunem așa, pe tema respectivă, conectare cu interiorul tău, că îți dorești sănătate, poți să vizualizezi acest lucru, cum curge lumina divină frumos asupra ta și merge exact în organul sau țesutul afectat, dacă există deja o afecțiune acolo, și curăță și restaurează țesutul și celulele zâmbesc și sunt frumoase și vesele și sănătoase și așa mai departe. Deci mergi și aici până în cele mai mici detalii. Și totodată, dacă sunt pași concreți pe care tu poți să-i faci în această direcție, nu știu, o anumită dietă sau să faci mai mult sport sau niște exerciții de fizioterapie. Am dat pur și simplu niște analize. Sau pur și simplu niște analize, corect, pentru că și asta este o chestie foarte des întâlnită la noi în popor, din păcate. Nu se merge la analize. Ajungem prea mult la doctor. Decât în momentul în care e târziu. Există un timing potrivit pentru a face acest vision board? Dacă mă întreb pe mine personal, nu. Îl poți face oricând. Adică asta ar putea fi încadrată la convingeri limitative. Dacă eu ți-aș spune acum, nu, îl facem neapărat la final sau la început de an. Dar ce pot să spun este că, într-adevăr, la final și la început de an, este o energie mai puternică, pentru că și energia pe care o simți tu este mai puternică. La final de an, în decembrie, e toată bucuria asta cu sărbătorile, și ai vibrația mai crescută și este un moment propice. Iar la început de an, toată lumea își setează noi goluri. Da, New Year, New Me. Și automat ești mai hotărât, mai entuziasmat. Și doar din acest considerent este o perioadă mult mai bună pentru a crea acest vision board. Putem să manifestăm lucruri și pentru alții? Nu, aici fiecare... Dacă îmi doresc ca Ionel să mă iubească, pot să manifest lucrul acesta? Nu, aici fiecare este pe parcela lui, ca să spun așa, pentru că altfel cumva tu ai încălca liberul arbitru al persoanei respective. Dacă tu îți dorești ca Ionel să te iubească, Ionel nu poate să te iubească încercând tu să faci exerciții de manifestare.
Pentru că la nivel energetic tu încerci să încalci lui liberul arbitru. Ok. Dar dacă Ionel își dorește și el să te iubească. Eu cred că aici intrăm în alte zone, nu? Da. Bun. Crezi că procesul de manifestare funcționează diferit în funcție de tipul de obiectiv pe care îl avem? Nu, procesul de manifestare în esență este absolut același, doar că depinde energia din spate și acțiunile pe care trebuie să le întreprinzi tu în această direcție. Adică obiectivele legate de carieră, de viața profesională pot necesita mai mulți pași din partea ta, mai multe chestii concrete pe care trebuie să le realizezi, în timp ce acestea legate de relații implică mai mult, să zic așa, o curățare emoțională a emoțiilor și a gândurilor tale și a convingerilor limitative. Prin acest lucru tu creezi acel spațiu, dar nu sunt pașii aceia atât de concreți, acțiunea pe care tu trebuie să o întreprinzi. Ce trebuie să ne mai zici despre Vision Board ca să ne fie așa mai ușor să-l facem și să ajungem să-l îndeplinim? Uite, un alt exemplu legat de Vision Board. Una dintre clientele mele, după ce a făcut Vision Board-ul, nu și l-a pus concret neapărat undeva în casă să-l vadă tot timpul, cum am spus eu, ci a făcut mai mult de atât și l-a pus pe telefon. Și l-a pus wallpaper pe telefon. Și astfel, cu telefonul suntem tot timpul conectați. Deschidem de 100 de ori pe zi. Exact, este mereu în energia aceea. Ar fi bine să facă și copiii Vision Board? Cu siguranță. Ar fi un exercițiu frumos de familie, nu? Mai ales că avem timp liber acum, să învățăm și pe ei. Cu siguranță băiatul meu cel mic și-ar pune numai piese de Lego și jocuri. Deci acum la eveniment chiar am avut o familie cu un copilaș. Ce frumos. Iar copilașul și-a pus numai chestii de mâncare. A fost atât de drăguț. Deci era foarte amuzant. Eu vreau să încerc și asta. Ce drăguț. Uite, chifteluțe cu nu știu ce. Și era mami, ai auzit? Chifteluțe, da. Deci tot Vision Board-ul lui era mai cu chestii așa, ca la carte. Foarte fain arăta. Da, ce mi se pare foarte tare la copilași este că ei sunt în starea teta. Noi până la vârsta de 7 ani funcționăm în starea teta. Practic suntem ca un burete care absorbim tot ceea ce vine către noi. Din fericire absorbim foarte ușor și lucrurile bune, din păcate absorbim și credințe și convingeri pe care ulterior trebuie să ajungem să le identificăm și să le eliberăm. Dar ei manifestă mult mai ușor, pentru că manifestă din starea teta, din starea cea mai pură, cea mai curată. De unde iau aceste credințe limitative? De la părinți sau din tot mediul înconjurător? Din tot mediul înconjurător, de la părinți, de la profesori, de la toți dascălii, de la anturaj, de la prieteni. Putem lucra cu ei pe partea aceasta, așa încă de la vârste fragede? Da, se poate lucra. Ce ar trebui să le spunem? Ședința practic se derulează la fel ca și cu un adult, numai că, uite, dacă tu vii la mine la o ședință, absolut fiecare acțiune pe care eu o întreprind din starea teta, pentru fiecare dintre ele îți voi cere permisiunea. Copiilor până în 7 ani nu este nevoie să le cerem permisiunea și practic se derulează așa, ca o discuție liberă în care tu vorbești cu ei și faci acea săpare din tehnica teta și ușor, ușor, astfel încât ei nici măcar nu-și dau seama ce se întâmplă și tu ajungi să identifici convingerile din spate. Da, eu ca părinte, cum aș putea să îi îndepărtez aceste convingeri limitative? Tu ca părinte poți în primul rând să îi le identifici, să vezi concret despre ce este vorba. Poate, nu știu, exact cum spuneam mai devreme, un numerit. Un copil este rușinos. Luăm acest exemplu. Bun. Pornind de la acest exemplu, tu o să-l întrebi pe el dacă sunt doar anumite contexte în care simte această senzație de rușine, că poate cu tine acasă e într-un fel, cu doamna învățătoare este altfel. Adică dacă este rușinos la modul general sau dacă este rușinos doar în anumite contexte. Și de acolo îl întrebi în continuare. Și cum te simți? Și cum se manifestă lucrul ăsta, unde îl simți tu? Îl întrebi în modalitate simplă. Unde îl simți? Îl simți în burtică? Îl simți unde? Cum se manifestă pentru tine? Poate un copil de până în 7 ani să răspundă la întrebări de genul acesta? Da, poate și este mai simplu decât îți imaginezi. Și practic tu ajungi la convingerea de bază, nu știu, e rușinos că
l-a certat mama într-un anumit moment și el a rămas setat pe chestia asta și e rușine de atunci, dar doar în anumite contexte sau depinde ce este de acolo. Ei, și în momentul în care tu ai reușit să îți dai seama de convingere, te gândești la opusul acelei convingeri, te gândești la o afirmație pozitivă pe care încerci să o explici lui cu cuvinte cât mai simple, astfel încât el să te înțeleagă. Acesta este un exercițiu pe care tu îl poți face ca părinte, utilizând, să spun așa, tehnicile din Theta. La fel și recunoștința, nu? Putem să o practicăm alături de copil. Seara, la culcare. Da, este minunat să faci acest lucru alături de copil pentru că îl introduci și pe el de mic încă în lumea aceasta și, cum spuneam, el este foarte receptiv și va crește cu această convingere, să spunem așa. Tu, practic, introducându-l pe el în acest univers al recunoștinței, îi vei deschide fix porțile către abundența divină, ca să spun așa. Pentru că acesta va fi modul lui de viață. Asta va fi o convingere pozitivă. E un exemplu de convingere bună, practica recunoștinței. Cum pot scepticii să privească manifestarea într-un mod mai palpabil sau științific? Scepticii pot începe cu pași foarte mici. Adică e simplu să vezi pe pielea ta efectele gândirii pozitive și ale stabilirii acelor intenții foarte clare. Poți începe prin a încerca, de exemplu, să manifesti un loc de parcare. E ceva foarte simplu și foarte la obiect, mai ales în Bucureștiul nostru aglomerat. E unul dintre primele exerciții cu care am început și eu. Și de fiecare dată când vedeam că funcționează, să știi, de fiecare dată lucrul ăsta. Da, mă încuraja să fac în continuare acest lucru, iar acum a devenit pur și simplu o obișnuință. Eu nu mai am probleme cu locurile de parcare. Sau nu știu, chestii simple, știi, nu știu, o cafea gratuită. Îți aduce un prieten sau un coleg de birou, astăzi o cafea. Sunt pașii mici pe care îi iei pe rând și observi efectele pe pielea ta. Cred că e cea mai bună și cea mai simplă variantă. Perfect, mulțumim foarte mult. Pe Andreea, să știți că o găsiți pe Instagram, Andreea cu Spirit, nu? Da. Andreea.cu.spirit. Are postări interesante, dacă vreți să le mai aprofundați și dacă aveți întrebări despre Vision Board sau manifestare pe care eu nu le-am adresat astăzi, puteți să-i le adresați voi. Așa că, dragii mei, acum, pe final de an, eu vă doresc să vi se îndeplinească toate dorințele pentru anul ce vine și să și lucrați pentru ele. Și nu uitați, una dintre dorințele pe care le-am pus odată cu acest podcast este să avem cât mai mulți oameni sănătoși, la trup, la minte, pentru că ne gândim când vorbim despre sănătate și despre sănătatea mentală și spirituală. Acesta este și motivul pentru care abordez și teme nu neapărat cu doctorul clasic. Să aveți un an bun și să vi se îndeplinească toate dorințele. Nu uitați să ne dați un follow pe Instagram, pe pagina cu Ela la Doctor și un subscribe aici pe YouTube și să lăsați în comentarii și idei de subiecte pe care ați vrea să le abordăm în viitor. La mulți ani și un an cu sănătate!